Emisiune susținută de Alumil, Tradelift by Stanley, Geberit, V-Floor and Decor. Bună dimineața și bine v-am găsit! Sunt Alexandra Conea și vă invit să urmărim împreună o nouă ediție Casa Magazin. Astăzi vorbim despre provocări. Peste 80% dintre locuințele din România au fost construite înainte de 1989, iar reamenajarea apartamentelor comuniste, caracterizate prin spații reduse și design funcționalist, reprezintă o provocare pentru designerii de interior. Dar despre toate acestea și multe altele vorbim mai târziu în emisiune. Haideți să vedem care sunt subiectele. Astăzi la Casa Magazin mergem la Târgu Mureș, unde arhitectul de interior Mihaela Cetenaș a transformat un apartament cu arhitectură comunistă într-o casă contemporană cu vibe retro. Și dacă tot am vorbit de locuințe construite înainte de 89, vă prezentăm o soluție de mobilier pentru spații multifuncționale. Umezeala și igrația sunt de domeniul trecutului. O tehnologie inovatoare non-invazivă rezolvă această problemă cu ajutorul câmpului electromagnetic al Pământului. Cum integrezi soarele în designul de interior? Aflăm răspunsul de la o expoziție organizată în mijlocul orașului Milano, Emotions of the Sun. De ikebana a auzit toată lumea, dar de Sogetsu ikebana. Această artă tradițională japoneză folosește flori, ramuri și elemente naturale pentru a crea compoziții care reflectă frumusețea naturii. Muzeu, galerie sau showroom? Răspunsul: toate trei. Cel mai mare distribuitor de piatră naturală din România a lansat la începutul acestei luni un nou flagship store care redefinește designul de retail. Mergem la Târgu Mureș, unde arhitectul de interior Mihaela Cetenaș a răspuns provocării unei familii și a reamenajat un apartament construit în perioada comunistă în stil retro cu influențe art deco. Reamenajarea unui apartament construit în perioada comunistă în stil retro cu influențe art deco și forme geometrice circulare oferă o soluție inovatoare pentru cei care doresc să îmbine trecutul cu prezentul. Este vorba despre un proiect realizat de arhitectul de interior Mihaela Cetenaș, care a reușit să păstreze și să îmbunătățească elemente arhitecturale specifice de arhitectură brutalistă, caracteristică perioadei comuniste. Ne aflăm într-un bloc comunist, așa cum ne plăcea nouă să denumim tipul ăsta de arhitectură. E de fapt o mostră de stil brutalist, adaptat din anii 80, construit din elemente prefabricate de beton, de suprafețe inegale și cu multe probleme de execuție și finisare atunci când se face și se lucrează la o amenajare propriu-zisă. Brutalismul este un stil arhitectural caracterizat prin forme masive, unghiuri dure și utilizarea largă a betonului aparent. Aceste clădiri au fost proiectate să fie funcționale, durabile și accesibile pentru clasele muncitoare. Vorbim de un apartament reabilitat, mai mult sau mai puțin, pentru că au trecut mulți ani de atunci, și de dorința proprietarilor de a-l duce în prezent, păstrând și o bucățică din trecut. Am făcut asta insuflând un suflu retro, multă culoare, bună dispoziție, un soi de căldură pe care o putem avea atunci când ne îmbrățișăm trecutul, dar într-o manieră plăcută și bună pentru noi. Stilul retro reprezintă o reîntoarcere la moda și designul din deceniile trecute, de obicei din anii 50, 60 și 70, și este definit prin culori vii, forme neconvenționale și mobilier care evocă un aer nostalgic. Am adus și funcționalitate și estetică aici și am încercat să creez un mix fără vârstă pentru oricine, la un buget extrem de ok. Elementele sunt plăcute și de cei tineri și de generațiile mai înaintate. Avem și geometrie, avem și elemente art deco, avem și imprimeuri mai mult sau mai puțin considerate retro de generațiile vechi sau de generațiile noi. Și totul merge spre un amestec blând, plăcut, casual, dar în același timp și înviorător. Beneficiarii acestui proiect sunt o familie multigenerațională, ceea ce a impus o atenție deosebită la compartimentarea spațiului și la alegerea elementelor de design care să corespundă atât nevoilor tinerilor, cât și celor mai în vârstă. Am îmbinat geometria tipică acestui tip de arhitectură și de construcții, una rigidă adusă de elementele de beton, am îmblânzit-o cu
diverse ornamentici, adăugând unele arcuri sau elemente arhitecturale pe care le-am creat ulterior, tocmai pentru a îndulci colțurile, a aduce mai mult, exact pe același ton al conceptului, a aduce un pic de blândețe în conceptul general. În acest proiect, elementele Art Deco sunt integrate prin intermediul unor obiecte de mobilier sau detalii decorative cu margini rotunjite, corpuri de iluminat și motive geometrice sau oglinzi cu rame circulare. În celelalte zone ale casei avem o deschidere, am încercat să o fac cât mai deschisă, cât mai open space vis-a-vis de spațiu și să existe niște elemente care să conducă ochiul mai departe. Am mizat foarte mult pe funcționalitate și forme simple, dar îmbinate armonios. Formele circulare sunt un element cheie în această amenajare. Fie că este vorba despre o oglindă rotundă sau un covor cu motive circulare, aceste forme aduc un contrast subtil cu liniile drepte și stricte ale arhitecturii comuniste. Motivul circular și zonele circulare se regăsesc în întreg spațiul apartamentului, atât în textile și în decorațiuni, cât și în aplicații, în mobilier, în oglinzi, în zone care să îmbine și să creeze o fluență particulară de la o funcționalitate la alta sau chiar de la un spațiu la altul, să fie plăcute privirii și să aducă coerență conceptului inițial dezvoltat. Paleta de culori este esențială pentru a crea o atmosferă retro cu influențe Art Deco. Nuanțele pastelate precum verde, galben muștar sau roz pal sunt perfect combinate cu tonuri mai închise specifice stilului Art Deco, iar geometria circulară creează o senzație de continuitate și deschidere. Lumina este crucială în orice amenajare. Mergem acum la Milano, unde o celebră casă de șampanie, împreună cu 8 dintre cei mai titrați fotografi, au realizat o expoziție care are în centru soarele. Un eveniment artistic a transformat un colț al orașului Milano într-un sanctuar dedicat luminii și designului inspirat de soare. Expoziția Emoțiile Soarelui, organizată de o casă celebră de șampanie, a reunit 8 fotografi de renume internațional, fiecare invitat să exploreze și să exprime prin obiectivul său modul în care soarele influențează percepțiile și emoțiile umane. This is the solar exhibition of Magnum Photograph and Veuve Clicquot, dedicated to the sun, to the emotions of the sun that the lights can create in 8 iconic photographers as we have here. Nu doar fotografiile au captat atenția vizitatorilor, ci și spațiul în sine. Găzduită într-o galerie temporară amplasată într-o grădină luxuriantă, expoziția a fost amenajată într-un mod ingenios de celebrul designer de interior Constance Guizet. Spațiul a fost special conceput pentru a invita lumina naturală să joace un rol esențial în experiența vizuală a vizitatorilor. The idea of the exhibition is really to take design to a different dimension. So not only in concrete things, but also in the idea of the solar culture. It's Wednesday. We open on Monday, and we already had more than 4,000 visitors. So we are really happy because we couldn't imagine such a success. It was 11 in the morning when we opened today, and we had a queue outside. So we are expecting other thousands of people in the next days. Acoperișul asemănător unei sere a permis razelor de soare să pătrundă liber în galerie, transformând fiecare colț al acesteia într-un tablou viu care varia în funcție de momentul zilei și intensitatea luminii. Pereții și podeaua au fost pictați în nuanțe complementare de galben, gândite să intensifice senzația de căldură și luminozitate. Not only in the photographers, but also in the plate. So to complete this amazing exhibition, we have a Sign Your Plate cafe, where you can find the dishes signed by 4 chefs of the world. We have 2 chefs from Paris, Jean Ambert and Maurice Acco, and we have Valentina Rizzo and Karime Lopez from Italy. They had the same brief, so what is for you the sun, how you could express the sun in your art, and they express the sun in the plate. Unul dintre cele mai ingenioase elemente de design a fost prezentarea unei selecții de imagini pe țesături suspendate în centrul galeriei. Aceste pânze imprimate cu fotografii și luminate de soarele care filtra prin acoperișul de sticlă au adăugat o dimensiune tridimensională expoziției, oferind vizitatorilor posibilitatea de a interacționa atât cu arta cât și cu lumina.
În materialul următor vă prezentăm o soluție non-invazivă pentru stoparea umezelii pereților, care folosește inversarea câmpului electromagnetic și este ideală pentru protejarea monumentelor istorice. Știați că una dintre cauzele care provoacă igrasia și pereții cu umezeală și mucegai este câmpul electromagnetic al Pământului care atrage umiditatea? O tehnologie revoluționară rezolvă această problemă și este o inovație în domeniul tratării umidității din ziduri, fiind utilizată în special pentru conservarea și restaurarea clădirilor istorice. Sistemul a fost dezvoltat de niște elvețieni. Au lucrat 7 ani la dezvoltarea sistemului până când în 2009 au pus pe piață. Din 2009 a pornit în Elveția, în Italia și după aceea până acum a ajuns în aproape 30 de țări. Noi de 6 ani am adus în România sistemul acesta, că aveam și noi nevoie la 2 locații. Această metodă se bazează pe un principiu natural și neinvaziv pentru a elimina umiditatea capilară din pereți, fără a necesita intervenții chimice sau fizice asupra structurii construcției. Tehnologia se bazează pe un concept științific cunoscut sub numele de inversare a polarității câmpului electromagnetic, care influențează circulația umidității prin capilarele din pereți. Este un sistem pasiv care se montează în interiorul clădirii și de fapt este o antenă specială care reflectă înapoi undele care vin din sol și încarcă zidurile cu o electricitate foarte mică, dar măsurabilă. Când le reflectă înapoi, aceste unde le și anulează pe cele care încarcă zidurile. Anulând aceste unde, zidurile nu se mai încarcă și acesta este cauza principală pentru care zidurile de fapt absorb umiditatea. Dacă nu există cauza, atunci nu există absorpție și zidurile se usucă de sine. În mod natural, apa urcă în pereți prin capilaritate datorită diferenței de potențial electric dintre sol și structura construcției. Zidurile afectate de umiditatea capilară atrag apa din sol, ceea ce poate duce în timp la degradarea materialelor de construcție și la apariția mucegaiului sau a altor probleme structurale. Fiecare aparat are o arie de acoperire și așa se montează ca toată clădirea să intre în area de acoperire a aparatelor. Tehnologia este folosită la monumente istorice, la clădiri vechi, case private care au fost construite peste 50 de ani. În Italia și Elveția deja este foarte cunoscută tehnologia, dar de acolo a început să intre și în alte țări. Dispozitivele cu această tehnologie modifică câmpul electromagnetic, neutralizând potențialul electric dintre pereți și sol, ceea ce determină inversarea fluxului de umiditate. Practic, în loc să urce prin capilare, apa este respinsă în sol. Acest proces permite pereților să se usuce în mod natural. Această tehnologie poate fi utilizată în combinație cu alte măsuri de conservare, cum ar fi ventilarea naturală, izolarea pereților sau folosirea de materiale tradiționale compatibile cu structurile vechi. Muzeu, galerie sau showroom? Răspunsul: toate trei. Cel mai mare distribuitor de piatră naturală din România a lansat la începutul acestei luni un nou flagship store care redefinește designul de retail. Am reușit să aducem aici, să facem spațiu să vorbească singur și să ne arate de la drumul pietrei, de la punctul zero până la proiectul final, fără să fie neapărat nevoie de multe ori să vorbim noi, ci să vorbească spațiile singure. Conceptul de flagship store este mai mult decât un simplu spațiu de prezentare, este un hub creativ care permite vizitatorilor să exploreze soluții personalizate pentru amenajările interioare și exterioare. Un flagship store este, în primul rând, foarte mult despre inspirație, este foarte mult despre elementele de brand și despre a prezenta conceptul acelui domeniu în piață și nu este despre a pune lucruri pe raft. Cred că asta am reușit să aducem aici, să facem spațiu să vorbească singur și să ne arate de la drumul pietrei, de la punctul zero până la proiectul final. Câștigător al premiului DNA Paris Design Awards 2024, una dintre cele mai importante competiții internaționale dedicate designului și arhitecturii la categoria Best Interior Design Retails, noul concept de flagship store este conceput ca o experiență similară celei pe care o întâlnești într-o galerie sau într-un muzeu. Suntem în spațiu dedicat colecției de travare.
travertin. Este un spațiu în care ne-am dorit să arătăm toate culorile de travertin pe care le avem disponibile și să pornim discuțiile într-un proiect de la o culoare care se potrivește. Diferite tipuri de piatră sunt expuse în amenajări scenografice, fără etichete sau prețuri, pentru a scoate în relief calitățile lor de design. Această abordare favorizează o mai bună înțelegere a expresivității pietrei naturale și a diferitelor fațete pe care le conține. Flagship Store este, de fapt, un spațiu conceptual. Pentru că tot am vorbit despre locuințe cu spații limitate sau atipice, în materialul următor vedem o piesă de mobilier care poate să-ți transforme living-ul în dormitor. În contextul urbanizării rapide și al spațiilor rezidențiale din ce în ce mai mici, soluțiile inovatoare pentru maximizarea eficienței locuințelor, cum este mobilierul modular sau cu funcționalitate multiplă, devin esențiale. Acest trend se observă mai ales în marile orașe, unde densitatea populației impune apartamente compacte, dar funcționale. Un concept inovator de pat mobil și perete mobil pare să răspundă nevoilor, oferind o soluție inteligentă pentru optimizarea spațiului. Practic, procesul de dezvoltare și certificare a durat cam 4-5 ani. Conceptul a fost dezvoltat și certificat în Germania. În 2022 a fost implementat în dezvoltările noastre imobiliare, ca în 2023 să înceapă expansiunea și în afara țării. În prezent activăm pe piața din Franța, Germania, Belgia, Austria. Un apartament tipic de bloc oferă foarte puțin spațiu locuibil și de depozitare, mai ales dacă a fost construit înainte de 1989. Așa că un mobilier care poate transforma funcționalitatea unei camere poate fi soluția ideală, mai ales în cazul garsonierelor sau a studiourilor cu suprafață utilă limitată. Patul se ridică electric la plafon, eliberând camera pentru alte activități pe parcursul zilei. Oricine și-ar dori să aibă un pat matrimonial în cameră, dar întrebarea este ce faci cu spațiul dacă îl folosești doar noaptea? Pe timpul zilei ce faci cu el? Ideea, conceptul nostru care este? Îl ridicăm la tavan și putem folosi spațiul și pe timp de zi. Îl putem folosi ca și living, îl putem folosi ca și birou sau ca și cameră de joacă pentru copii. Această transformare rapidă, realizabilă în mai puțin de un minut, oferă o flexibilitate. Dormitorul matrimonial, utilizat tradițional doar noaptea, devine un spațiu multifuncțional, răspunzând nevoilor zilnice de spațiu suplimentar. În plus, peretele mobil aduce un alt avantaj major, eliminând limitele spațiale impuse de compartimentarea tradițională. Este un produs versatil. În mai puțin de un minut poate transforma încăperea într-o altă utilitate. Putem avea dublă sau triplă utilitate. Conform certificării TÜV, acționarea patului se face cu ambele mâini prin învârtirea unei chei și apăsând un buton în același timp. Asta pentru a avea o maximă siguranță asupra produsului și pentru a evita eventuale accidente. Prin integrarea unui astfel de concept, mediile de locuit pot deveni adaptabile la nevoile fiecărei familii. Într-un spațiu multifuncțional, locuitorii pot lucra, se pot relaxa și socializa, toate într-o singură cameră care se transformă în funcție de momentele zilei. Astfel de sisteme de mobilare inteligentă oferă o alternativă la expansiunea spațiilor rezidențiale, îmbunătățind viața cotidiană fără a crește amprenta fizică a locuinței. Shogetsu Ikebana este o formă rafinată de aranjare florală care are în centru simetria și armonia. Această artă tradițională japoneză folosește ramuri, flori și elemente naturale pentru a evidenția frumusețea naturii. Despre ce este vorba, vedem imediat în emisiune. Palatul Parlamentului din București a găzduit o expoziție unică de Ikebana, arta aranjamentelor florale japoneze, sub semnătura artistei Alina Alexandru. Aceasta a surprins publicul românesc cu o colecție impresionantă de aranjamente florale în stilul Shogetsu Ikebana, o ramură modernă a acestei tradiții nipone. Sunt Alina Alexandru, este prima expoziție pe care o fac după ce am terminat modulul de profesor și sunt onorată să particip la o astfel de expoziție în care expun doar lucrări Shogetsu. Între timp am început și școală tradițională Ohara.
Evenimentul nu a fost doar o expoziție florală, ci o celebrare a legăturilor culturale și artistice dintre Japonia și România, îmbinând elemente din cele două lumi într-un mod spectaculos și armonios. Expoziția se bazează pe un freestyle. Am încercat să pun cele două țări egale, partenere, România și Japonia, în context, să folosesc culorile celor două state, în așa fel încât expoziția să fie unitară și să aibă un aspect vesel și frumos. Ikebana este o formă de artă japoneză cu o istorie de peste 7 secole, care implică aranjamente florale într-un mod extrem de rafinat, punând accent nu doar pe estetică, ci și pe simbolismul adânc al fiecărui element. Sogetsu Ikebana este una dintre cele 4 mari școli de Ikebana fondată în 1927. Această școală se distinge prin viziunea sa modernă și flexibilitatea sa artistică. Sogetsu este o artă care poate să o facă oricine, oricând, oriunde și este un mod în care se poate medita și relaxa și este o artă care aduce în față simplitatea și sensibilitatea artei japoneze în special. În timp ce Ikebana tradițională este adesea rigidă și strictă în structura sa, Sogetsu Ikebana permite mai multă libertate creativă și experimentare, integrând adesea materiale neconvenționale cum ar fi metalul, sticla sau plasticul, alături de elementele naturale. Este foarte frumos că pe această artă japoneză putem folosi absolut orice material avem la îndemână, inclusiv materiale neconvenționale. Vasul ceramic este realizat de o cunoștință de-a mea din zona Harghitei. Mi-a realizat pentru mine personal o sumedenie de vase și sunt foarte încântată de tot ceea ce a realizat și am încercat să scot în evidență frumusețea vasului în aranjament, cât și frumusețea florilor. Expoziția a fost o invitație la introspecție și la descoperirea punctelor comune dintre două culturi aparent atât de diferite, dar care împărtășesc valori fundamentale. Mai mult, a avut și un rol educativ, aducând în atenția publicului românesc istoria și filozofia din spatele artei Sogetsu Ikebana. Ediția de astăzi, Casa Magazin, a ajuns la final. Sunt Alexandra Conea și vă mulțumesc că ați fost alături de noi. Subiectele le găsiți pe site-ul casamagazin.ro și pe rețelele de socializare. Vă dau întâlnire și săptămâna viitoare la aceeași oră, iar până atunci să aveți o săptămână plină de inspirație. Emisiune susținută de Alumil, Tradelift by Stanley, Geberit, V-Floor and Decor.